Știți cum să vă protejați desenul sau modelul? Unde doriți să-l protejați? Ce sunt categoriile de produse? Bună ziua! Aș dori să-mi registrez desenul sau modelul. Ce ar trebui să fac? Pentru a vă proteja desenul sau modelul, acesta trebuie să fie nou și să aibă caracter individual. În al doilea rând, dacă doriți, puteți consulta baza de date națională de desene și modele sau baza de date DesignView, unde puteți găsi desene sau modele naționale, comunitare sau internaționale înregistrate anterior. Dar trebuie să știți că desenele sau modelele înregistrate anterior se pot opune cererii dumneavoastră atunci când îi se evaluează noutatea și caracterul individual. În al treilea rând, vă reamintesc că desenul sau modelul dumneavoastră va fi protejat numai în țara sau regiunea unde acesta a fost înregistrat. Ce ar trebui să fac în continuare? În Uniunea Europeană există drepturi privind desenele sau modelele înregistrate și neînregistrate. Un drept neînregistrat oferă protecție numai în cazul în care cineva vă copiază desenul. Este valabil 3 ani de la data primei divulgări în Uniunea Europeană. Păstrarea documentației privind dezvăluirea desenului sau modelului este importantă în astfel de cazuri. Asigurați-vă că toate documentele sunt datate. Dacă doriți să vă înregistrați desenul sau modelul, puteți depune o cerere online pe site-ul nostru sau puteți printa și completa formularul pe hârtie disponibil pe site-ul nostru. Printr-o cerere, poate fi cerută protecția unuia sau mai multor desene sau modele. În principal, desenele sau modelele conținute într-o cerere multiplă trebuie să aparțină aceleiași clase din clasificarea Locarno. Ce fel de informații trebuie să includ în cerere? Veți avea nevoie de numele dumneavoastră, adresa și datele de contact, reprezentarea grafică a desenului sau modelului dumneavoastră, ceea ce înseamnă că avem nevoie de imagini clare ale desenului sau modelului pe care doriți să îl înregistrați. Acestea pot fi sub formă de fotografii sau desene pe un fundal neutru. Categoriile de produse la care se referă desenul sau modelul. Pot depune cererea în numele meu sau al companiei mele? Puteți depune o cerere în numele unei persoane sau al unei companii. Este important să știți că desenul sau modelul va fi înregistrat pe numele solicitantului. Îmi trebuie un mandatar? Nu este obligatoriu să aveți un mandatar când depuneți cererea. În cazul în care alegeți să aveți un mandatar, acesta trebuie să fie consilier în proprietate industrială, calificat în domeniul desenelor și modelelor și autorizat de Oficiul de Stat pentru Invenții și Mărci. Oficiul de Stat pentru Invenții și Mărci nu poate recomanda un mandatar anume. Unde pot găsi clasificarea categoriilor de produse? Pentru definirea categoriilor de produse la care se referă desenul sau modelul, puteți consulta clasificarea Locarno pe site-ul nostru sau căutați în baza de date Design Class. Cât timp durează protecția? Durata protecției desenului sau modelului este de maxim 25 de ani. Dar, odată înregistrat, desenul sau modelul este protejat pentru o perioadă inițială de 10 ani. Aceasta poate fi prelungită cu încă 3 perioade de câte 5 ani. Cât timp durează să înregistrez desenul sau modelul? După depunerea cererii, aceasta trebuie examinată. Desenul sau modelul înregistrat va fi apoi publicat în Buletinul Oficial de Proprietate Industrială. La depunerea cererii, puteți cere amânarea cu 30 de luni a publicării înregistrării desenului sau modelului dumneavoastră. Acest lucru permite titularului desenului sau modelului de a contacta producători, păstrând totodată confidențial detaliile desenului sau modelului său. Desenul sau modelul înregistrat beneficiază de protecție de la data depunerii. Ar putea apărea întârzieri în procesul de examinare a cererii dumneavoastră, dacă vi se vor solicita clarificări sau modificări. Cât mă costă? Taxa de eliberare a certificatului de înregistrare a desenului sau modelului depinde de numărul de desene sau modele conținute în cerere și acoperă primii 10 ani de protecție. Dacă doriți reînnoirea acestuia, va trebui să plătiți taxe de menținere în vigoare pentru fiecare perioadă suplimentară de 5 ani. Puteți consulta cuantumul taxelor și termenele de plată a acestora pe site-ul nostru. În principiu, taxele sunt nerambursabile.
Fiți atenți la facturile înșelătoare de la terțe persoane. Dacă aveți dubii asupra solicitărilor de plată, adresați-vă oficiului nostru. Considerați că este necesară această înregistrare? Înregistrarea desenelor sau modelelor nu este obligatorie, dar dacă vă înregistrați desenul sau modelul, veți obține un drept exclusiv asupra acestuia, precum și dreptul de a-l cesiona sau licenția altora. Acest lucru demonstrează și faptul că ați luat măsuri pentru protejarea drepturilor dumneavoastră de proprietate intelectuală. De reținut: creați un desen sau model nou cu caracter individual. Hotărâți-vă asupra categoriilor de produse. Hotărâți-vă unde doriți să înregistrați. Depuneți cererea de înregistrare și plătiți taxele. Dacă aveți nevoie de mai multe informații, vă rugăm să vizitați site-ul nostru.